au venit. În cutia mea poștală le-am găsit. Nu eram pregătit să le văd, dar au venit. Ce părere aveți dumneavoastră despre facturile din ultima perioadă de la electricitate, de la gaze? Cum faceți față acestor cheltuieli? V-ați verificat întotdeauna consumul de pe facturi să fie veridic cu factura? Cunosc cazuri în care chiar s-a înflorit, adică se dădea un consum, iar compania de furnizare îl trecea la autocitire și evident se încărca factura la modul 400-500 de lei extra. Ce sacrificii faceți pentru a plăti aceste facturi? Adică renunțați la mâncare, renunțați la micile plăceri pentru a plăti facturile sau vă ajung banii de la o lună la alta?